Conform noului sistem de vot, secțiile de votare nu vor fi modificate. Se va schimba doar modalitatea de vot. În loc de un buletin de vot, alegătorul va primi deja două buletine. Unul pentru circumscripția națională cu listele de candidați tradițional întâlnite în alte alegeri, cu care deja sunt obișnuiți alegătorii, iar celălalt buletin va fi valabil doar pentru circumscripția din care face parte alegătorul respectiv. Care este rolul organelor responsabile de gestionarea alegerilor, dar și a autorităților publice locale pentru o mai bună organizare a acestui scrutin electoral? Vorbim în platoul nostru cu doamna Natalia Petrea, primarul satului Costești, și cu domnul Pavel Codreanu, primarul satului Rusești Noi, raionul Ialoveni. Bună ziua și bine ați venit la maratonul nostru! Doamna Petrea, vreau să încep cu dumneavoastră responsabilitatea autorităților publice locale pentru aceste alegeri. În ce măsură reușiți să faceți față tuturor provocărilor și pregătirilor pentru acest scrutin electoral? Da, ca și în multe alte atribuții, sigur că administrația publică locală este obligată să facă condiții pentru alegători în birourile electorale. La noi deja sunt stabilite permanent la toate alegerile birourile electorale, care sunt în niște instituții care funcționează în localitate, fie grădiniță, fie școală, acolo unde de fapt infrastructura este bine dezvoltată, dotată cu toate cele necesare pentru ca orice proces, inclusiv și cel electoral, să aibă loc conform legislației. De aceea, administrația publică locală, în preajma oricărui scrutin, reevaluează, analizează posibilitățile, îmbunătățirea condițiilor pentru ca să aibă loc la cel mai înalt nivel scrutinul. Domnule Codreanu, care sunt organele electorale responsabile de gestionarea alegerilor cu care colaborați și care vă ajută, da, să organizați un proces mai eficient, de alegeri mai eficient? Desigur că Consiliul Electoral, care de pe loc, consiliile, birourile electorale care sunt pe loc, la noi vor fi 3, suntem 2 sate în comună și cu Consiliul Electoral Raional, care el, desigur că va conduce și va monitoriza toată campania, toată perioada de alegeri. Și nu în ultimul rând apelăm chiar la Comisia Electorală Centrală. Noi nu întâmplător v-am adus pe dumneavoastră aici, chiar dacă sunteți din același raion, circumscripțiile electorale au fost cumva repartizate în felul în care localitățile noastre sunt în circumscripții diferite. Despre acest lucru, domnule Codreanu, cum vi se pare? Cât de echitabil și așteptat este această componentă? Nu știu, nu m-am gândit, nu am analizat. Mi-am pus desigur că întrebarea de ce raionul nostru este împărțit în 2, printre altele, în practica noastră este pentru prima dată când raionul se împarte în 2 circumscripții. Erau mai multe raioane, 4-5 raioane. Va fi o luptă electorală în Ialoveni. Indiscutabil va fi. Dar vreau să ne spuneți, să ne menționați care localități sunt acolo și unde este această linie, acest hotar. Se începe de la noi și se duce o parte din Strășeni. Rusești Noi până Rusești Noi, hai spunem, Valea Botnii încoace înspre Strășeni. Și vine înspre Nimoreni, Soroceni, Malcoci, iată grupa aceasta de sate care sunt înspre Strășeni și cu Strășenii suntem. Doamna Petre, revin cu aceeași întrebare. Care sunt totuși responsabilitățile autorităților publice locale? Deci, concret, ce trebuie să facă fiecare primărie, da, deci autoritate publică locală, în perioada acestor alegeri? Deocamdată, eu cred că Comisia Electorală Centrală trebuie să emită anumite buletine de informare a cetățenilor și atunci noi ne implicăm în desfășurarea la nivel local acestei informatizări a cetățenilor, pentru că de fapt este misiunea noastră. Ce urmează să se întâmple, mai ales schimbarea modului de vot mixt, să nu fie o derută pentru cetățeni și așa mai departe. Dar referitor la atribuțiile noastre de a ține permanent la control
listele, deci așa cum a spus domnul primar, este un lucru permanent, dar din păcate se face tehnic, manual. Eu cred că la acest nivel nu ar fi greu ca să se caute, să se formeze un soft din care oficiul stării civile sau cineva, un organ, când omul a decedat, e radiat din liste, fără să chinui secretara să-și aducă aminte. Măi, dar uita pe cel a murit să scot din listă, da? Sau nu știu. Deci este cât mai mult de scos factorul uman. Factorul uman. În toată lumea, cred că este vorba despre anumite programe și cred că la nivel de Comisia Electorală Centrală va trebui să se facă aceste modificări, că e timpul serviciilor electronice. Haideți să vorbim puțin și despre ordinea publică, asigurarea ordinii publice în ziua alegerilor. Poliția este implicată în protejarea buletinilor de vot în noaptea spre alegeri, pentru că asta totdeauna a fost așa. Eu, când am fost director de liceu, asta știu, pentru că am oferit în cadrul liceului, care este birou de secții de votare, condiții pentru ca să fie păstrate în safeu, conform legislației, cu rigorile respective, buletinile, și atunci polițistul a rămas toată noaptea pentru ca să păstreze sau să protejeze locul unde se aflau în biroul respectiv. Unde pot depune oamenii plângeri în cazul... Deci plângerile se depun la comisia, la biroul electoral. Acolo este președintele biroului electoral către care trebuie să fie înaintate orice tip de încălcare. În timpul campaniei conduce cu poliția biroul electoral. Este birou electoral desemnat de către Consiliu. Întotdeauna toate campaniile așa au fost. Vreau să vorbim despre o practică, din păcate, des întâlnită în Republica Moldova, în ziua alegerilor, cumpărarea votului sau influențarea cumva a deciziei alegătorului propriu zis. Domnule Codreanu, cum asigurați buna desfășurare a alegerilor în acea zi, ca să nu fie cumpărați, ca să nu fie impuși să voteze pentru cineva sau incomodați alegătorii? Hai să spunem așa, Dorin, este imposibil să cuprindem necuprinsul. Nu poate să stea primarul, lucrătorii primăriei, consilierii locali, prin mahalale, pe la porțile oamenilor. Desigur că unii agitatori de la formațiunile politice, ori din inițiativa proprie, câteodată observatorii stau acolo, la secția de votare, dar am în vedere agitatorii, cine cumpără alegătorii, agitatori, așa zis și agitatori, care dorește ca el să aibă, după scrutin, cât mai mare procent și să arate că el a lucrat. Și câteodată face exces de zel, hai să spunem așa, în ziua alegerilor, fiindcă noi nu știm ce au ei de gând să facă, dar chiar în ziua alegerilor noi nu avem dreptul să stăm personal, persoana noastră în preajma secției de votare, fiindcă imaginea noastră cumva influențează asupra alegătorului. Dar există biroul electoral care apelează la poliție, apelează la Consiliul Electoral Raional, la Comisia Electorală Centrală. În ziua alegerilor noi nu suntem primari. Noi nu putem influența absolut de fel asupra procesului de alegeri. Noi doar organizăm înainte campania, în ziua lucru biroului, secția să fie amenajată, asta e, dar să influențăm asupra alegătorilor nici de cum nu avem voie. Urmează să mai avem o intervenție cu cei de la Căușeni, dar doamna Petrea, până atunci să ne spuneți un pic despre procedura de depunere a unei plângeri. Cât de bine informați sunt cetățenii de la dumneavoastră din localitate în privința aceasta și dacă sunt receptivi în momentul în care depistează o încălcare să depună o plângere la organul responsabil? Da, deci oamenii cunosc, de fapt, în mare parte, cei care sunt mai activi, mai implicați în campanii electorale, care procedura de depunere a unei plângeri, pentru că ea se depune la biroul electoral de circumscripții, care în anumit timp acolo trebuie să examineze. Sigur că oamenii trebuie să știe că la plângerea aceea trebuie numai decât dovezi, pentru că noi avem practici de când facem plângeri și plângerile sunt bazate pe diferite simpatii, pentru că îi faci plângeri pe celălalt. Mă tin că au făcut campanii, mă tin că au spus,
Cu toate că noi avem această practică în legislația noastră de invalidare a mandatului primarului de la Chișinău. De aceea eu cred că după cazurile respective vor fi mai atenți pentru ca să nu facă asemenea încălcări, pentru ca să nu se repete aceste cazuri care nu sunt de dorit, ca să ne validez un scrutin electoral. Ca să facem o totalizare a discuției noastre și a ceea ce am auzit în platoul de la Căușeni, domnule Codreanu, o recomandare sau mai multe recomandări pentru colegii noastre care fac parte din autoritățile publice, locale, de ce ar trebui să țină cont și cum ar trebui să mobilizeze cetățenii ca să iasă la vot? Păi, în primul rând, noi suntem de atâta și aleși de către oameni ca să facem tot posibilul ca ei să-și manifeste dreptul lor constituțional să voteze. Într-o oarecare măsură, noi suntem chemați și să facem acea agitație ca să le spunem oamenilor să vină la vot. Cu părere de rău, la rusești, activismul civic, hai să spunem așa, la ultimele alegeri care au fost alegerile locale, au fost doar 40% din electorat. Înțeleg că mulți sunt peste granițele Republicii Moldova, eu aș zice undeva jumătate de populație, poate că aceasta este o explicație. Dar noi trebuie să facem, stimați primari, consilii locale, trebuie să facem tot posibilul ce stă înaintea noastră ca noi să chemăm lumea la vot, să-și manifeste dreptul și atunci ei să poată cere, da, eu am votat cu tare sau cu tare și să cerem din trânsii, cum spun dumnealor, să ne îmbunătățească viața. Doamna Petea, domnule Codreanu, vă mulțumim mult pentru că ați acceptat invitația noastră în această zi. Vă urăm succes și sperăm să țină cont de recomandările noastre și alegătorii.